Familia Popescu trăia într-un sat micuț, ascuns la poalele unui munte măreț. Căsuța lor, mică și trainică, era plină de căldură și râsete. Cei 3 copii, 2 băieți și o fată, creșteau ajutând la treburile gospodărești. Ion, băiatul cel mare, muncea alături de tatăl său Gheorghe la câmp. Maria, fiica lor, o ajuta pe mama sa, Elena, să îngrijească mica lor grădină. Mezinul, Petru, prea mic pentru munci grele, se juca prin preajma casei, râsetele lui răsunând în vale. Viața era simplă, o țesătură alcătuită din muncă și dragoste. În fiecare seară, familia se aduna în jurul mesei de lemn. Elena servea o cină simplă, dar gustoasă, adesea mămăligă cu brânză și lapte proaspăt de la vaca lor. Se spuneau povești, se auzeau hohote de râs, iar legătura dintre ei se întărea cu fiecare zi ce trecea. Iarna își făcu apariția, acoperind satul cu un strat gros de zăpadă. Zilele se scurtau, iar nopțile erau lungi și geroase. Proviziile se împuținau, iar sătenii simțeau din plin asprimea frigului. O furtună de zăpadă cumplită a durat zile întregi, îngropând casele sub munți de omăt. Familia Popescu s-a strâns la oaltă, micul lor foc fiind singura sursă de căldură. Mâncarea era pe terminate, iar pe chipul lui Gheorghe se citea îngrijorarea. Tocmai când speranța începea să le slăbească, cineva a bătut la ușă. Era Vasile, vecinul lor, cu chipul brăzdat de vreme, dar cu o privire caldă. "Avem pâine în plus," a spus Vasile, cu vocea răgușită, dar caldă. "Luați, vă rog. Trebuie să ne ajutăm unii pe alții în vremuri grele." Familia Popescu a fost copleșită de recunoștință. În acea noapte, în timp ce împărțeau simpla pâine, și-au amintit adevărata semnificație a comunității. Viața în sat nu era întotdeauna ușoară, dar familia Popescu înfrunta fiecare provocare cu dragoste și sprijin necondiționat. Gheorghe și Elena i-au învățat pe copiii lor importanța onestității, a muncii și a bunătății. "Adevărata bogăție," spunea Gheorghe, "nu se măsoară în monede, ci în dragostea pe care o împărtășim și în binele pe care îl facem." Copiii ascultau cu atenție, inimile lor tinere absorbeau înțelepciunea părinților. Au învățat valoarea unei mâini de ajutor, importanța recunoștinței și puterea pe care o găsim în unitate. Semințele compasiunii și ale rezistenței au fost sădite adânc în sufletele lor. Anii au trecut, iar copiii Popescu au devenit tineri minunați. Învățăturile părinților le-au rămas întipărite în suflete, modelându-le căile și ghidându-le alegerile. Ion, puternic și harnic, a decis să rămână în sat, continuând tradiția familiei de agricultori. Maria, cu blândețea și spiritul ei grijuliu, a devenit vindecătoarea satului, folosindu-și cunoștințele despre plante și remedii pentru a alina suferința celorlalți. Petru, mezinul, simțea o sete de cunoaștere ce nu putea fi satisfăcută în micul sat. Cu binecuvântarea familiei sale, a plecat la oraș pentru a studia, purtând cu el valorile educației primite acasă. Deși drumurile lor s-au despărțit, copiii Popescu au purtat cu ei dragostea și sprijinul necondiționat al familiei. Valorile insuflate în seriile petrecute în jurul focului au continuat să ardă puternic, ghidându-i în călătoria vieții. Anii s-au transformat în decenii, iar familia Popescu a crescut, primind cu brațele deschise noi generații. Povestea lor, o mărturie a puterii dragostei, a rezistenței și a comunității, a fost transmisă din generație în generație. Ecoul râsetelor lor a continuat să răsune în vale, o amintire a faptului că adevărata bogăție nu stă în bunuri materiale, ci în legăturile de nezdruncinat ale familiei. Astfel, moștenirea familiei Popescu a dăinuit, dovedind că, chiar și în cele mai simple vieți, dragostea și unitatea pot crea o bogăție pe care timpul nu o poate știrbi. Povestea lor a servit drept far de speranță, amintindu-le tuturor că chiar și în cele mai aspre ierni, căldura spiritului uman poate triumfa.